Bună dimineața, prieteni! Bine v-am găsit la Sinaxarul zilei de 24 septembrie. Astăzi facem pomenirea Sfântului Cuvios Siluan Antonitul, Sfintei Mare Mucenițe, întocmai cu Apostolii, Tecla, Sfântului Cuvios Mucenic Sven de la Arboga, Sfântului Mucenic Petru Alegutul, Sfântului Cuvios Coprie, Sfântului Ștefan I Încoronatul, Soborul Sfinților din Alaska, cinstirea icoanei Maicii Domnului din Pomul de Mirt, cinstirea icoanei Maicii Domnului din Miroș și mai este prăznuită și Duminica a 18-a după Rusalii, pescuirea minunată. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale, și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin, amin, amin. Tuturor sărbătoriților zilei le urez un sincer și călduros la mulți ani cu sănătate, fericire și multă prosperitate. Iar pe voi, pe toți, vă invit să vă abonați la canalul meu YouTube, Neluța Bunicuța spune povești și poezii pentru copii, mămici, tătici și bunici, astfel încât să fiți notificați ori de câte ori postești ceva nou care s-ar putea să vă intereseze. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem cu bine și la alte filmări!